Ce însemnătate are botezul ăsta și la ce vârstă trebuie el făcut? Bineînțeles, toți am fost ortodoși, aproape toți, și eu la fel. În momentul când ești copil mic, nu ești întrebat tu dacă vrei să-L primești pe Domnul Iisus în viața ta. Pentru că noi trebuie să fim botezați în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Când? Când vom crede despre Domnul că a murit pentru noi. Când vom face un legământ. Acesta este un legământ. Ori legământ nu poți face la 2 luni, tu, cu Dumnezeu, ci că face nașul. Întreabă pe naș, te lepezi de Satan, un alta, și răspunde nașul în locul copilului. Păi oare de ce nu mănâncă tot nașul în locul copilului? Pentru restul vieții sale. De ce trebuie să-i dai copilului să mănânce și nu mănâncă nașul pentru el? De ce nu face baie nașul în locul copilului și copilul să nu mai facă baie? Niciodată. Oare de ce copilul nu se duce la 2 luni să facă facultate? Păi, nu-i tot aia? Sau să-i dea carnet de conducere? Păi da, de mașină. La 2 luni. La 3 luni. De ce? De ce nu se însoară la 2 luni? Sau se mărită dacă e fetiță? Păi asta e o nebunie. Cum să facă facultate? La 2 luni? Cum să se însoare la 2 luni? E o nebunie, nu? Același lucru și botezul. Frate și soră, matur, cu creație din Dumnezeu, care ai un creier în cap și care e o judecată normală, ca un om sănătos. Gândește-te, Domnul Iisus a spus așa, în Biblie scrie, cine va crede în mine, duceți-vă și provătuiți Evanghelia la orice ce făptură și cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, iar cine nu, va fi osândit. Deci cine va crede și se va boteza, nu și va fi botezat. Ceea ce fac ortodoxii este ca și cum și va fi botezat. Adică botează la 2 zile, 3, o lună, 2, nu contează. Este botezat de cineva? Păi e logică, gândiți-vă voi logic. Cum poți să faci un legământ cu Dumnezeu la 2 luni? Pocăința e ordinul lui Dumnezeu. Asta e stas și standard, axul universului, pământului, fără de care nimeni nu poate merge în împărăția lui. Deci ca eu să mă pocăiesc, nici n-am păcate la 2 luni. Mulți și spun, nu, chiar lui Adam și al lui Eva, ăsta-i păcatul lor, nu al meu. Eu n-am să fiu judecat pentru ce a făcut Eva și Adam. Eu am să fiu judecat pentru ce am făcut eu. Și când le fac eu? Pe când cresc mare. De la 10 ani încolo sau poate și până în acolo. Poți să minți părinții, poți să furi ceva, e păcat. Deci botezul normal se face când ai înțeles sensul de ce a murit Domnul Iisus. Atunci trebuie să faci botezul. Când ai înțeles ca un om matur și sănătos la minte, nu ca un copil care n-are nici un păcat și vreți să-mi spuneți voi mie care o să ziceți acum din... Mă rog, care judecați, cum judecați, o să-mi spuneți, păi frate, copilul ăla, dacă moare la 2 luni, până în botez, se va duce în iad, pentru că nu l-am botezat înainte să moară, știi? Păi, adică Domnul Iisus spune clar în cuvântul său, căci dacă nu vom deveni ca acești mici copilași, cu niciun chip nu vom intra în împărăția lui Dumnezeu, deci să devenim ca ei. Și atunci ce face Dumnezeu? Dumnezeu aruncă în iad dacă nu-i botezăm noi la 2 luni? Deci dacă moare la 2 zile, de exemplu, copilul ăla se duce în iad pentru că nu l-am botezat noi? Așa ziceți voi? Adică Dumnezeu iartă niște păcătoși mizerabili cum am fost noi în lume, că nu pot să spun altfel, ăsta e adevărul, și aruncă un copil care a murit de 2 zile în iad? Vedeți? Dumnezeu să dea minte sănătoasă și lumină și ochi de văzut și urechi de auzit, că e nevoie în ziua de azi. Dumnezeul puterilor este Dumnezeu al dreptății și al dragostei și Dumnezeu perfect. El nu face greșeli. Noi trebuie să ne pocăim când am priceput ce înseamnă pocăința. În urma păcatelor, nu poți să te pocăiești dacă n-ai păcate. De ce să te pocăiești la 2 luni când tu n-ai niciun păcat? Și în primul rând nici tu nu poți să te pocăiești la 2 luni. Pentru că n-ai înțeles nimic, ești copil. Așa cum facultate, carne de conducere, însurătoare nu poți, nici asta n-ai cum. Toate merg la rândul lor, la vremea lor. Pocăința e la vremea ei, când ai priceput. Deci înțelegi, soră, asta trebuie să faci tu, neapărat, în numele Domnului. Și toți care au zis mesajul acesta și n-ați făcut legământ cu Dumnezeu, grăbiți-vă
că se va închide ușa. Mama Domnului Iisus a fost și este o femeie sau o domnișoară, cum era pe vremea aceea? Ea era domnișoară când Domnul Iisus s-a zămislit prin Duhul Sfânt. Deci Dumnezeu a ales-o pe ea. Și când Dumnezeu a ales-o pe ea, înseamnă că a știut ce alege. Domnul Iisus nu a putut veni printr-o femeie, ci printr-o domnișoară, prin ceva curat. El este Fiul lui Dumnezeu și n-avea cum să vină printr-o femeie, adică știți la ce mă refer. A venit printr-o ceva curat, care niciodată n-a avut legătură cu un bărbat. Deci, femeia, domnișoara, mama lui Domnului Iisus Maria, ea este respectată de Dumnezeu și a găsit-o vrednică să o folosească. Să o folosească ca să fie, să vină Fiul lui Dumnezeu prin ea. Deci Maria, mama lui, noi o stimăm, o iubim, o respectăm, dar nu ea ne-a mântuit. Cel care ne-a mântuit și ne mântuiește este numai Fiul lui Dumnezeu care și-a dat viața pentru noi. Sângele lui s-a vărsat pentru păcatele noastre. Dar ea n-are nicio putere. Ea este ca orice ce om de pe pământ. Numai că singura diferență între ea și mine, să zicem, ea este, bineînțeles, binecuvântata Domnului, căci ea a născut un fiu de Dumnezeu. Dar ea este om ca și mine. Prioritatea înaintea lui Dumnezeu probabil că e mai mare ei decât a mea. Pentru că pe ea a găsit-o vrednică, nu, și cu mine Dumnezeu n-a făcut minuni din astea, că n-are cum. Dar ea a fost domnișoară și a născut un fiu de Dumnezeu. Deci noi cinstim lucrul ăsta, dar nu ne închinăm. Pentru că chiar Domnul Iisus e înaintea lui Maria. Domnul Iisus e înainte de Avram, Doamne Maria. Și dacă vreți să știți și mai adânc, prin Domnul Iisus Maria s-a născut când s-a născut. Pentru că în Biblie spune că orice ființă, orice om care se naște în lumea asta, trece prin această lumină. Deci El este lumina, El e viața. Deci Maria normal s-a născut la voia lui Dumnezeu. În voia lui Dumnezeu s-a născut că Dumnezeu a vrut să se nască Maria. Apoi Maria a fost folosită ca un bibelou pentru Dumnezeu. Adică v-am dat exemplul ăsta ca să înțelegeți. De valoare. Dar Domnul Iisus e înainte de Maria. Nu avea cum să fie, n-are cum să fie Maria la ora actuală mama lui. El doar că s-a folosit să vină pe pământ. A găsit calea asta să vină între noi, să sufere, să fie răstignit, să moară, să învie, bineînțeles, că El e Dumnezeu, nu e om, cam putem să noi să fim mântuiți. Dumnezeu să ne dea putere și pricepere, să pricepem bine funcțiile la fiecare. Știți că dau exemple de multe ori, dau un exemplu și vi-l spun și vouă. Întotdeauna, ce a fost făcut pentru a face noi un grătar, să facem o friptură? Ce a fost făcut? A fost friptura făcută pentru grătar sau grătarul a fost făcut pentru friptură? Ce folosim noi de pe grătar? Mâncăm grătarul sau mâncăm friptura? Așa și în cazul nostru. Cel care a fost pe cruce este puterea, este diamantul. Poate nici nu e suficient să spun asta. Mai mult decât atât. El este viața, în El stă toată puterea. El este jertfa pentru noi, care ne-a dat-o, Dumnezeu. Cel care a stat pe cruce, nu Maria. Maria, la nuntă, a fost numită femeie. Pentru că ce adevărat așa e, pentru Domnul Iisus e femeie, nu e mama lui. A fost mama lui pentru noi, să pricepem noi. Dar dumnezeiește nu, pentru că omul e îngrădit la minte. Dacă îi spui la un om că mama lui nu e Maria, ce zice? Măi, dar tu nu gândești bine. Cum poți să gândești așa ceva? Păi dumnezeiește gândindu-te, nu e mama lui. N-are cum. El n-are mamă. Niciodată. El e Dumnezeu. El a avut mamă temporar că a venit prin ea. Ca și cum, na, cum v-am spus. Eu folosesc un tren să mă duc de la Arad la Timișoara. Îl folosesc și apoi am coborât și am plecat. Exact așa a fost și cu Domnul Iisus. Trenul doar l-am folosit. M-am dat jos din el și am plecat. Îmi văd de treabă. Dumnezeu să ne dea putere să pricepem lucrurile astea. Deci stimăm pe Maria, o iubim, dar nu ne închinăm ei. Ne închinăm celui care a stat pe cruce și a plătit pentru noi. Lui ne închinăm și lui mulțumim. Și lui îi slujim. Și numai lui. Domnul Iisus să vă binecuvânteze pe toți și dacă ați înțeles, mă bucur pentru asta. Amin.